Stimați colegi, bună dimineața! Se aude? Se aude, domn primar, bună dimineața! Bună dimineața, domn primar! Bună dimineața! Bună dimineața! Включился. Stimați colegi, o mare parte dintre dumneavoastră a revenit de la concediu și eu sper că toți cu forțe noi vom munci pentru oraș. Asta așteaptă oamenii. Sunt foarte multe proiecte în lucru, iar responsabilitatea fiecăruia dintre dumneavoastră, dintre cei care sunt responsabili de aceste proiecte, trebuie să fie maximă. Și, așa cum s-a întâmplat până acum, voi cere de la fiecare responsabil atitudine. Iar unde nu se va interveni calitativ, veți fi taxați. Mă refer la fiecare dintre dumneavoastră, dar și, repet, angajații din subordinea dumneavoastră. Sunt lucruri pe care trebuie să le faceți. Sunt unele termene care sunt depășite. Eu vă rog toate indicațiile să le luați la control și să procedați conform funcționalului pe care l-aveți în descriere. Eu nu vreau să vă amintesc despre gardurile care trebuie evacuate, curățenia, ce este ilegal prin oraș. Repet, toate lucrurile sunt luate la evidență, iar explicațiile de genul celor pe care le-am primit, că nu s-au făcut unele coordonări între regii sau altceva, din ceea ce v-am prezentat ieri, astăzi dimineață. Videouri de care ați văzut dumneavoastră în chat, eu am peste 20. Mă refer cu controlul activităților la șantier. Eu v-am plasat una. Și acolo nu văd deloc nimic pentru amuzament. Și repet, pentru ca organele competente să intervină cu acțiuni cum au fost la cimitirul Sfântul Marie. Este regretabil faptul să înțelegem că pe seama nevoilor oamenilor cineva își face business. Iar un loc la cimitir poate costa cât un apartament în centrul orașului. Și taxe și tot felul de lucruri. Eu nu știu cum le se ridică mâna acestor oameni. Și spre mare regret, sunt în continuare sigur de faptul că lucruri de acest gen mai există. Cimitire nu avem multe, dar avem diverse servicii unde oamenii își fac averi pe seama oamenilor. Cel mai probabil. Și, repet, avem semnate acorduri cu diferite organe în această privință, începând cu ANIU și finalizând cu CNAU, și voi solicita sancționarea promptă și dură a celor care se fac de vină. A celor care caută pușor pe bătișor și mai puțin le pasă de nevoile și necesitățile locuitorilor municipiului Chișinău. Acum sistematizăm unele date pe domeniul educațional, ceea ce mă pune și pe mine în gardă. Și dacă se confirmă, vom examina suplimentar acest lucru. Reparații sunt făcute pe foaie, dar în realitate nu sunt făcute. Sau nu sunt complete, sau există probleme la costuri. Și ele, spre mare regret, din câte îmi dau eu seama, ca și probleme există. O să solicităm săptămâna viitoare o ședință întâi internă, după care o să desfășurăm anchete speciale pe acest caz. Vom reveni și pe anchetele referitor la mirosul urât din capitală. Pentru că bănuiesc că și acolo există probleme, inclusiv legate de factori de corupție. Eu înțeleg că la
cimitir era salariul care la unii este pentru o viață. Doamne director, eu vă rog foarte mult să căutați oameni care să fie cinstiți să fie puși în funcție. Și am declarat de la bun început că voi fi primarul care luptă cu corupția și fiecare trebuie să răspundă legal. În acest sens. Eu vreau ca dumneavoastră să vă concentrați eforturile pentru activitate transparentă, activitate corectă în beneficiu locuitorilor municipiului Chișinău. Doamna Bucearski sau colegii de la direcție, dacă puteți succint raportul cu privire la măsurile întreprinse în vederea prevenirii infecției COVID. Bună dimineața, stimate domnule primar general, stimați colegi. După cum cunoaștem, suntem în alertă epidemiologică sporită în municipiu. Înregistrăm încă o creștere a infecției cu noul coronavirus. Conform datelor la nivel național, am depășit cifra de 37.000 de cazuri. În municipiul Chișinău, la ziua raportării, suntem în peste 15.000 de cazuri. Totodată sunt infectate în municipiu și 700 cadre medicale. Documentăm o creștere evidentă a cazurilor asimptomatice prin COVID, inclusiv o creștere a numărului de infecții la copii. În mare măsură, paturile din spitalele pentru copii cu COVID-19 sunt toate ocupate. Incidența infectării la 100.000 de populație în Chișinău constituie 648 de cazuri în luna august. Circa 4.000 de persoane se află în concedii medicale, fiind testați, confirmați sau suspecți la coronavirus. Asistența medicală primară în municipiul Chișinău are în supraveghere circa 12.000 de persoane suspecte și confirmate cu COVID-19. Cu regret, avem 328 de decese în municipiu, iar la nivel național a fost depășită cifra de 1.000 de decese. În spitalele municipale, capacitatea totală de despitalizare pentru pacienții cu COVID este de 927 de paturi. După cum cunoașteți, recent am sporit cu 60 de paturi capacitatea de spitalizare anume pentru profilul COVID. La ziua de astăzi, dimineață, erau internați 768 de persoane cu COVID-19, din ei în stare gravă 183 de pacienți și 7 fiind intubați. Într-o eventuală creștere a cazurilor noi de infecții, avem spații și paturi suplimentare disponibile. Suntem pregătiți și bine asigurați cu echipamente și mijloace de protecție și medicamente antivirale pentru tratamentul eficient al tuturor pacienților. Amintesc că în continuare primăria din Chișinău gestionează și acopere toate cheltuielile de întreținere a centrului COVID-19 de la Moldexpo. În comun cu Centrul de Sănătate Publică Chișinău, monitorizăm situația epidemiologică în municipiu zilnic. Sunt organizate ședințe operative cu directorii spitalelor, cu managerii de AMT-uri și ședințe săptămânale cu toate centrele de sănătate din municipiu, în scopul de raportare și dirijare a acțiunilor medicale necesare. Pentru monitorizarea la distanță, după cum cunoașteți, am implementat și am avansat foarte mult în monitorizarea prin sistemul online Jira. A fost aprobat regulamentul pentru utilizarea acestui sistem, iar actualmente suntem în procedura de înregistrare a acestui sistem conform legislației. La ziua de astăzi, în urmărire prin acest sistem Jira, sunt 14.500 de pacienți cu forme ușoare, aflați la tratament la domiciliu, sub monitorizarea medicului de familie. Folosesc această ocazie, stimate domnul primar general, ca în contextul începerii anului de studii și relansării activității grădiniților,
să le dorim elevilor și cadrelor didactice, pe lângă urările de reușită academică, multă sănătate și imunitate puternică. Într-adevăr, s-au depus toate eforturile, atât din partea sistemului de educație, cât și din partea sistemului medical, ca copiii, revenind la școală sau la grădiniță, să fie în siguranță. Este important să ne responsabilizăm cu toții, să fim solidari, să respectăm cu strictețe acele reguli și măsurile de sănătate publică și este important să nu ascundem cazurile de infecție sau cazurile suspecte la această infecție, fiindcă în unele cazuri această cumva tăinuire poate costa și viața. Trebuie să apelăm la serviciul 112 pentru a fi testat și a fi în siguranță. Pe de altă parte, vreau să aduc la cunoștință că recent a fost actualizat protocolul național cu privire la gestionarea cazurilor COVID. Această actualizare a venit în baza studiilor internaționale și a recomandărilor Organizației Mondiale a Sănătății. Astfel, persoanele care sunt depistate cu COVID și care sunt asimptomatice, trebuie să stea obligatoriu în izolare 10 zile față de cele 14 zile care erau anterior. Și acest lucru este foarte important, fiindcă deja conform protocoalelor internaționale nu se mai cere de a face un test repetat după 10 sau 14 zile, fiindcă este dovedit că după 10 zile persoana confirmată cu COVID nu mai este deja virulentă, nu mai este contagioasă. Acest lucru este important să-l cunoască și angajatorii și populația. Noi am crescut, sau împreună cu Ministerul Sănătății, am crescut capacitatea de testare. Vom face acest lucru în continuare conform recomandărilor Organizației Mondiale a Sănătății, dar în continuare trebuie să ne păzim, să avem o populație responsabilă și să înțelegem că de fiecare din noi depinde cât de repede vom depăși această criză de coronavirus. Vă mulțumesc! Mulțumesc mult, domnule director. Eu am rugăminte pe partea de mijlocit sistemul de monitorizare la distanță. Ziceam să dezvoltăm conceptul în continuare cu IVR pentru cei care nu au smartphone și de conceptul legat de call centru pentru a telefona suplimentar cei care eventual sunt la domiciliu și nu se reușește pe partea de medici de familie. Nu vreau să zic că asta se întâmplă mâine sau peste o lună, dar fi foarte bine să fim pregătiți în acest sens, în eventualitatea creșterii numărului de cazuri de infecție. Așa cum am planificat cu dumneavoastră, domn director, în 9 martie, totuși a fost corectă decizia să mergem pe monitorizarea în acest sens. Iată că și scenariile nu prea optimiste s-au adeverit, iar monitorizarea la distanță ne permite mult mai ușor să gestionăm acest proces. Totodată, eu mă bucur foarte mult de faptul că, în conformitate cum a anunțat șeful statului, ieri urmează să fie majorate salariile medicilor, ca primă etapă. Acest lucru este îmbucurător și eu știu că nu este deloc ușor pe timp de pandemie și criză generală să fie realizate, dar sunt lucruri absolut necesare. Și vreau încă o dată pe această cale să le aduc sincere mulțumiri tuturor celor care sunt și continuă să fie în prima linie, medicii noștri, personalul medical, și să le mulțumesc mult pentru acest sacrificiu care este realizat în zilele de astăzi. Așa cum ați menționat dumneavoastră, spre mare regret avem un număr foarte mare, să zicem aproape 700 de persoane în rândurile personalului medical, dar asta înseamnă că expunerea lor este una plenară din toate punctele de vedere. A
Acum avem o altă categorie de funcționari, dacă îi pot numi așa, care intră în prima linie. Este vorba despre cadrele noastre didactice și trebuie să avem grijă la maxim ca să protejăm sau să diminuăm din riscurile posibile. Vreau să ne concentrăm foarte mult asupra procesului educațional, întoarcerii copiilor în școli, grădinițe, începând cu ziua de ieri, asta s-a întâmplat. Știu că sunt diferite neînțelegeri, știu că sunt diverse interpretări, neclarități, în unele cazuri nemulțumiri, dar este ceva normal în contextul în care avem o mașinărie extrem de mare. Probabil similar raportului la ce avem pe țară în general. Sunt peste 10.000 de cadre didactice în Chișinău, peste 120.000 de copii întorși în instituțiile educaționale, doar cele municipale. În ceea ce ține de grădinițe, ca să fie clar, săptămâna aceasta a fost luată decizia ca micuții să fie la grădinițe de la până la ora 15.00, iar de săptămâna viitoare copiii vor fi la grădinițe în grija educatorilor de la 7.30 până la 17.00, adică practic o zi de plină. A fost luată decizia ca să ne întoarcem în etapizat și să nu fie o presiune extrem de mare pe copii și pe educatori. Cu privire la școli, fiecare instituție a ales metoda de lucru, reieșind din cele 7 propuse de către Ministerul Educației. Și aici, la fel, este diferit. Cineva a început din prima zi, alții treptat se vor integra, depinde de capacitatea instituției, cadrelor didactice. Din câte ați văzut, instituțiile, marea majoritate, sunt pregătite cu tot echipamentul, în urma multiplilor instruiri pe care le-am avut, iar școlile au organizat primirea copiilor. Sunt deficiențe despre care m-am referit în prima parte a ședinței din ziua de astăzi, dar acestea le vom discuta separat cu funcționarii din cadrul Direcției Educației. Eu vreau să le mulțumesc tuturor pentru munca depusă, pentru înțelegere și pentru implicare. Iar pe această cale, unii părinți trebuie să se ducă la orele de muncă, să-și ia sau să ducă copiii și din nou apelez la rectitudinea și înțelegerea angajatorilor. Să permită părinților și să-i ajute în această privință. Suntem toți implicați într-un proces fără precedent până la urmă și sperăm că vom reveni total odată și odată la programul obișnuit. Dar trebuie să înțelegem că nu se va întâmpla chiar mâine. Doamna Ctasevici, vă rog frumos să ne raportați care sunt datele cu privire la ziua de ieri și cum a început procesul de studii. Bună dimineața, stimați colegi, domnule primar general. Din 1 septembrie a fost reluată activitatea instituțiilor de învățământ din capitală și din întreaga țară. Pentru participanții la procesul educațional, elevii, părinții și profesorii, anul de studii 2020-2021 va fi diferit. Începând cu 1 septembrie, s-au impus alte reguli sanitare de protecție a copiilor și angajaților în contextul pandemiei COVID-19. Școala trebuie să fie un loc sigur pentru fiecare copil angajat, de aceea au fost implicați toți factorii și insistăm la responsabilizarea tuturor actanților la procesul educațional. Cu referire la reluarea activității grădinițelor, toți directorii au respectat și aplicat prevederile instrucțiunii privind pregătirea pentru redeschiderea și reluarea activității instituțiilor educaționale, reglementărilor cadru speciale de punere în aplicare a instrucțiunilor, a planului de acțiuni manageriale pentru redeschiderea și reluarea activității instituțiilor. Cele 131 de instituții de educație timpurie împreună cu Direcția Generală a Educației Tineret și Sport sau direcțiile de sector din subordinea căruia sunt, au completat raportul de autoevaluare privind pregătirea și reluarea activității. În context, rapoartele au fost coordonate și ANSA a coordonat 131 de rapoarte
privind pregătirea instituțiilor de educație timpurie și Centrul de Sănătate Publică a coordonat 130 de rapoarte. O grădiniță creșe nu a primit avizul pozitiv, respectiv urmează să se revină cu evaluarea în această instituție. Ținând cont de acest aspect, în Chișinău au primit dreptul de a activa 130 de instituții. Totodată, două instituții la ziua de ieri și astăzi sunt încă în carantină, două instituții de educație timpurie, asta vreau să atenționez. Și foarte curând, după ieșirea din autoizolare a personalului, activitatea acestora va fi reluată. Vreau să vă zic că în perioada 1-4 septembrie la grădinițe merg copiii din grupele preșcolare, iar de luni 7 septembrie va fi extins numărul de grupe în grădiniță, în limitele spațiilor și a resurselor disponibile și vor putea veni și copiii cu vârsta de 4-6 ani în mai multe grupi, conform prevederilor instrucțiunilor. Aici țin să menționez că în conformitate cu instrucțiunea privind pregătirea pentru redeschiderea și reluarea activității aprobate prin hotărârea 21 din 24 iulie a Comisiei Naționale Extraordinare, punctul 4, se menționează că etapa inițială după redeschiderea instituției, grupele se vor completa cu copii de 4-6 ani, pe măsura ce situația epidemiologică din comunitate se va îmbunătăți, vor fi admiși și copiii de 2-4 ani. Totodată, Comisia Națională Extraordinară de Sănătate Publică, în data de 28 august, prin hotărârea sa numărul 28, a modificat anexa numărul 7. În context, prevederile modificate vizează următoarele aspecte. Pentru realizarea eficientă a măsurilor de prevenire și control, programul de activitate al instituției se va stabili de către administrația instituției de educație timpurie, coordonat cu fondatorul, autoritatea publică locală și personalul instituției, alocând suficient timp pentru aerisirea, ventilarea, dezinfectarea și totodată părinților li se recomandă după posibilitate să ia copilul acasă mai devreme. Numărul educatorilor, o altă prevedere care a fost modificată, vizează numărul educatorilor și asistenților de educatori în cadrul grupelor de copii, va fi stabilit de către fiecare administrație al instituțiilor de educație timpurie. Totodată se recomandă copilul să fie însoțit spre și de la grădiniță de către una și aceeași persoană cu vârsta mai mare de 16 ani. În contextul deciziei sau hotărârii Comisiei Naționale, pe data de 29 august, a fost convocată ședința Comisiei Extraordinare de Sănătate Publică a Municipiului Chișinău, care prin hotărârea numărul 19 a transpus toate modificările făcute la hotărârea Comisiei Naționale și ca rezultat a fost propus și pentru proiectul de decizie a Consiliului Municipal Chișinău, care s-a convocat în ședința extraordinară pe data de 31, un amendament care vizează anume prevederile acestea modificate în actele Comisiei Naționale și Comisiei Municipale. Deci această prevedere deleagă sau vine să... este următoarea. Direcția Generală Educație, Tineret și Sport va coordona programul de activitate a instituțiilor de educație timpurie cu asigurarea condițiilor de minimizare a riscurilor de infectare și pentru copii și personal, alocarea timpului suficient pentru aerisirea, ventilarea spațiilor, curățarea suprafețelor și altele. Deci, în context, săptămâna aceasta, managerii grădiniților prezintă spre coordonare noul său program de activitate și, după cum ați menționat dumneavoastră, domnul primar, programul de activitate a instituțiilor de educație timpurie va fi extins și intervalul de activitate acestora va fi de la 7:30 până la 17:30, în context, începând cu ziua de 7 septembrie, grădinițele din orașul Chișinău, acolo unde este fondator CMC, vor activa cu program extins,
vor activa cu program extins și vor fi admiși copiii care se înscriu în limitele de vârstă 4-6-5 ani, în conformitate cu locurile disponibile. Din păcate, avem grădinițe care vor admite copii în spațiul grădiniței prin alternarea aceasta frecvenței copilașilor în grădiniță peste o zi, peste o săptămână, ori din două în două săptămâni, în funcție deja de deciziile luate în comun cu părinții și angajații din instituții. Cu referire la deschiderea sau reluarea activității instituțiilor de învățământ primar și secundar, la 1 septembrie a sunat clopoțelul altfel în 148 de școli din municipiul Chișinău. Instituțiile de învățământ primar, secundar, special au fost redeschise în condițiile expuse de instrucțiunea privind măsurile de protecție care trebuie aplicate pentru organizarea activității instituțiilor de învățământ, aprobată prin hotărârea Comisiei Naționale numărul 26 din 21 august. În context, în baza demersurilor făcute de Direcția Generală Educație, Tineret și Sport, Centrul de Sănătate Publică a avizat în, deci a avizat în principiu 148 de activitatea pentru 148 de instituții de învățământ primar, secundar și special, și Agenția Națională pentru Siguranța Alimentelor a avizat pozitiv rapoartele pentru 148 de instituții. Vreau să comunic că instituțiile și-au reluat activitatea. Din păcate, în prima săptămână nu a fost posibil de organizat și alimentația copiilor. De aceea, din 7 septembrie, copiii vor fi alimentați la pachet în sala de mese, ca ulterior treptat să se revină la alimentația obișnuită a copiilor. La moment, alimentația este asigurată în gimnaziul internat numărul 3, școala auxiliară numărul 5 și complexul pilot de pedagogie curativă Orfeu. Pentru asigurarea accesului la educație și respectarea normelor sanitare, directorii instituțiilor de învățământ s-au consultat cu părinții, profesorii și cu referire la selectarea modelelor de organizare a procesului în conformitate cu recomandările Ministerului Educației, Culturii și Cercetării. Fiecare din cele 7 modele pentru începutul anului școlar au fost analizate în funcție de specificul comunității educaționale. La alegerea modelului, directorii și întreaga comunitate a ținut cont de câțiva indicatori extrem de importanți. E vorba de capacitatea edificiului, a selelor de clasă, numărul de elevi în clasă și resursele umane disponibile. Astfel, preliminar, în prima etapă, către 1 septembrie, în municipiul Chișinău, au fost aplicate modelul 1, 36 de instituții, modelul 2, 13 instituții, modelul 4, 2, modelul 5, 2 și cele mai multe au fost modelul 7, 94 instituții care permite alternarea sau îmbinarea mai multor tipuri de modele. Dar vreau să atenționez că în principiu nu este exclus faptul că un model anume va fi modificat sau instituția va reveni la rectificări cu îmbunătățirea asupra modelelor selectate, pentru că după o perioadă de activitate, lucrurile vor fi clarificate și respectiv managerii vor veni cu ajustări pentru îmbunătățirea și eficientizarea procesului. Vreau să comunic încă că toate instituțiile de învățământ au întreprins acțiuni privind respectarea cerințelor sanitare și anume stabilirea regimului de activitate, ajustând la modelele selectate durata lecțiilor, pauzelor, orarul lecțiilor, excluzând intersecția fluxurilor de elevi, organizarea spațiilor de studii cu asigurarea distanței de 1,5 metri dintre copii, mișcarea în interiorul instituției, organizarea elevilor pe grupe sau cicluri, regimul de distanțare, efectuarea termometriei, pregătirea spațiilor și multe alte acțiuni care au fost impuse pentru asigurarea bunei desfășurări a procesului educațional.
Pentru crearea condițiilor sigure pentru copii și angajați, Direcția Generală Educație, Tinere și Sport și direcțiile de sector au achiziționat pentru școlile din subordine produse sanitaro-igienice și echipamente, cantitatea de produse procurate pentru instituțiile de învățământ primar și secundar sunt disponibile și constituie 981 de termometre electronice, 1927 unități de dozatoare pentru dezinfectanți pentru mâini, 18.373 litri de dezinfectant pentru mâini, 49.538 litri de dezinfectant pentru suprafețe, 234 unități de covorașe dezinfectante, 52 dispensare automat pentru dezinfectarea mâinilor, 305 recipiente cu dezinfectant pe bază de clor. Acestea, am menționat produsele sau cantitatea produselor procurate pentru școli. Pentru grădinițe noi am menționat și în alte ședințe, dar pentru școli am vrut să atenționez acest moment ca să cunoască comunitatea. Și vreau să mai atenționez că școlile cu autonomie financiară au făcut achiziții în mod individual, ținând cont de standardele incluse în toate tipurile de instrucțiune. Ieri, la final de zi, managerii au completat niște chestionare online și vreau să menționez câteva probleme pe care le-au identificat, dar și niște reflecții cu privire la prima zi. Deci, au fost atestate probleme precum refuzul părinților de a semna declarația pe propria răspundere, refuzul părinților de a supune copilul termometriei, solicitarea unor părinți de a organiza procesul educațional doar online în pofida modelului selectat de instituții, ori viceversa, care solicită organizarea procesului educațional 100% în clasă, mulțumirea părinților față de lipsa prezenței a tuturor elevilor, realizarea triajului necesită mai mult timp, fapt care a determinat nerespectarea orarului sunetelor și a lecțiilor. Și voi da citire câtorva reflecții după prima zi de școală. Colegii manageri spun că a fost o zi cu totul altfel decât pentru toți, dar ne-am descurcat. Impresii bune cu optimism și speranță în ziua din mâine. Sunt condiții de muncă destul de complicate. Prima zi a fost obositor, dar ne vom obișnui cu toate regulile noi. После огромных приложенных усилий нами взята первая высота. Pentru prima zi, doar un număr mic de copii a fost bine organizat, părinții mai neorganizați, fără măști și comunicau în grupuri stând aproape unul de altul în afara teritoriului liceului. Nu a fost ușor de monitorizat, dar am reușit, ne vom obișnui cu regimul de lucru cât profesorii și elevii, totul va fi bine, principalul să fie sănătoși. Deci am citit intenționat aceste reflecții ca să transmitem mesajul tuturor că echipele manageriale, profesorii, personalul auxiliar vor depune eforturi ca să asigure procesul educațional de calitate, dar solicităm susținere, răbdare, înțelegere. Ajutați printr-un comportament responsabil să ocrotim sănătatea copiilor, a angajaților din sistemul medical și sistemul educațional. Vă mulțumesc mult! Mulțumesc mult, doamnă viceprimar! Rog, monitorizare zilnică tot ce se întâmplă în sistemul educațional, împreună cu reprezentanții direcției, atât în municipiu, cât și în suburbiile capitalei, vă rugăm foarte mult să țineți la control situația. Și, cum ziceam, orice scenariu trebuie să fie luat în calcul dacă avem situație X sau Y. Stimați colegi, o altă problemă care a revenit în capitală este plutarea din oraș. Și vreau să anunț că ne ocupăm la modul serios de acest subiect. Faptul că nu pute, așa cum în vara anului trecut, de la lacurile din Amol și multe alte elemente ale stației depurare, este cert acest lucru. Dar am depistat o altă problemă, la fel de complicată, mirosă, este periodic, neuniform,
în unele zone ale orașului și în anumite ori. Cât e un pic, punem cap în cap toate aceste aspecte și vom rezolva și această problemă. Mulți dintre internauți zic că noi am ascunde pe cineva, iar dacă voiam să ascundem pe cineva, nu făceam public multe informații pe care le-am făcut la CMC, pe care le analizăm suplimentar acum și pe care am să o rog și pe domnul Lichy să le prezinte, începând cu probele prelevate de la agenții economici, normele de depășire în unele cazuri, pentru că sunt de 10 de ori depășiri. Și suntem gata să facem publice aceste date și numele acelor întreprinderi producătoare care revarsă apele uzate în canalizarea publică. Au fost, repet, prelevate probele de către specialiști și cum vom avea rezultatele finale acestor probe, voi solicita să fie făcute publice aceste informații. Locuitorii municipiului Chișinău trebuie să-și cunoască eroi, iar următorul pas, reiterez, va fi debranșarea agenților economici care încalcă în continuare, iar dacă vom depista implicarea și unor funcționari, repet, pentru că avem unele informații că sunt lucruri nu prea bune făcute de către unii funcționari, mă refer aici la contractele care nu sunt încheiate și doar suprataxarea aplicată. Domnul Lichy, în Chișinău nu miroase a bomboane și nici a parfum și chiar dacă am acoperit nămolul, avem semnale că pe teritoriul stației de depurare nu miroase, iar la o distanță anumită în zonele sectorului botanic sau chiar și centru. Acest miros temporar persistă. Eu vă rog să ne spuneți date despre investigațiile pe care le-ați făcut pe intern și așa cum am stabilit astăzi, vom avea o discuție mai amplă la subiect. Iar începând cu ziua de astăzi, sau cum vom avea probele, vor trebui făcute și create echipe de monitorizare care zilnic să raporteze referitor la eventuale încălcări pe care le au agenții economice în raport cu acest proces. Eu vă rog foarte mult să vă referiți succint la subiectul dat. Bună dimineața, domnul primar, bună dimineața, stimați colegi. Țin să vă informez că stația de epurare la moment funcționează în regim normal. Pe parcursul ultimor 24 de ore au fost epurate la stație circa 130.000 de metri cub de apă industrială și menageră uzată. Stația funcționează conform parametrilor stabiliți. Totodată, referitor la renovarea stației, țin să vă informez că ieri, pe data din 1, a avut loc o ședință referitor la mersul lucrărilor de reconstrucție a stației. Pentru săptămâna viitoare este programată o ședință de progres cu factorii de decizie companiei Passavant și Pfeiffer referitor la mersul lucrărilor ce țin de respectarea ultimului grafic numărul 9 de dare în exploatare a stației către data de 27 august 2021, acest țin de lucrări. Referitor la investigațiile care au avut loc în teritoriu, vă informez că în perioada zilelor de 27, 28, 29, începând cu orele 8 dimineața până la orele 17, la orele 19 până la orele 5 dimineața, în teritoriu au fost preluate 47 de probe de la mai mulți agenți economici, care astăzi, până la sfârșitul zilei, vor fi gata rezultatele și cred că mâine vom publica pe site-ul întreprinderii rezultatele probelor, investigațiilor care au fost făcute la agenții economici. Totodată, țin să vă informez, pe data de 28.08.2020, cu
în cadrul stației de epurare a fost laboratorul de la serviciu 112, a preluat probe aerului de pe teritoriul stației de epurare pentru a ne prezenta următor, în cel mai scurt timp au promis că ne prezintă și analizele aerului de pe teritoriul stației. Continuu mai departe, cum și a fost promis că parcursul de 60 de zile vor fi controale înopinate la agenții economici și perioada de zi și perioada de noapte. Atât, domn primar. Domn director, oamenii vor un răspuns foarte clar. De ce a reapărut mirosul? Vom avea astăzi până la sfârșitul zilei, repet, analizele, cele 47 de analize, vom vedea rezultatele lor, vom studia și vom reveni cu informație pentru ziua de mâine, dar repet încă o dată, mirosul nu a parvenit de la stația de epurare, deoarece au întreprins un șir de măsuri care le cunoașteți deja, nu mai mă repet la capitolul dat, și noi monitorizăm, vrem să depistăm și noi cele focare de miros neplăcut care a apărut în un municipiu Chișinău, așa din senin, să-i spunem. Din senin nu mă pare nimic. Asta știți foarte bine, legile fizice. Bine, eu vă rog eu să am primul raportul pe masă referitor la acest subiect și monitorizare continuă. Da, va fi prezentat, domn primar, mai decât. Rog viceprimarii de ramură pe fiecare domeniu, domnul Ceban, vă rog să începeți dumneavoastră. Domnul primar Tindal, referitor la reparația străzii Albișoara, noi zilnic avem ședințe, așa cum am anunțat, la orele 7 și seara ne convocăm deja ca să vedem mesul lucrărilor executate pe parcursul zilei. Ca informație referitor la mesul lucrărilor, pot să informez că bordurile care sunt executate, lucrările la borduri, deja au trecut de Pietru Rareș. În această săptămână urmează a fi finalizată aplicarea bordurilor până la Mihai Viteazu. Referitor la straturile de bază așternute, deci a fost aplicat 17.200 metri, mă refer la stratul de fundație, stratul de uzură 15.000 metri, primul tronson planificat până la strada Ismail, planificăm până vineri să fie redeschis. X-Drupo a înlocuit 57 de captatoare, din care 34 guri de canalizare suplimentară au fost construite la cele existente. Referitor la trotuar, deci pe primul tronson, pe partea dreaptă, planificăm până vineri să fie amenajat în piatră și ulterior vom reveni cu asfaltarea lui. Iluminat, deci au fost instalați 10 piloni suplimentari, toți pilonii care erau din metal au fost vopsiți și ulterior urmează să fie înlocuite toate corpurile de iluminat. Toate panourile de pe tronsonul străzii Albișoara au fost evacuate. Urmează în continuare să fie evacuate vulcanizările care sunt în preajmă, cât și câteva gherete care sunt abandonate. Ele sunt în lucru. Știu că domnul pretor le are în vizor pentru a fi evacuat. În prezent, în zona unor gherete se efectuează lucrări. Deci au fost efectuate lucrări de către termoelectrică, deci ce a fost imposibil de evacuat. Asta ceea ce ține de strada Albișoara. În continuare,
spații verzi urmează pe primul tronson să fie amenajat spațiul verde și conform informației prezentate de către agentul economic, suntem în grafic, care va abateri nu sunt. Referitor la stația... Domnule primar, eu aici vă rog foarte mult, spațiile verzi când intervin, să nu intervină cum au intervenit acum două zile. Am înțeles, domnul primar, o spui... Știți despre ce vorbesc? Da. Cunosc. Am sesizat acest subiect. Toate intervențiile vor fi și urmau a fi, de fapt, coordonate cu agentul economic, cu direcția transport, care este în permanență acolo. Au fost delegate două persoane de către direcție care monitorizează. Urmează ca atunci când se intervine de către o altă structură să anunțe direcția transport, responsabilii din acest șantier, ca să intervină conform recomandărilor. Astfel de lucruri nu sunt admisibile. Am anunțat ca să fie remediate aceste probleme în cel mai scurt timp. Referitor la poligonul de la Țânțăreni, după cum cunoașteți, a fost transportată stația de tratare a levigatului, a fost instalată și în continuare se efectuează lucrări. Ca procente de executare a lucrărilor, în prezent sunt executate 50% din volumul total al lucrărilor. Am discutat cu domnul director, vom organiza o ședință în teritoriu ca să vedem și să monitorizăm executarea în tocmai fără abatere, deoarece am fost informat că pe parcursul cât a avut loc incendiu, dumnealor au suspendat lucrările, necătând la faptul că nu erau careva motive de suspendare, dar vom monitoriza și conține la control ca să nu fie abateri de la graficul de lucru prezentat. Referitor la bordurile de pe... Eu vă rog împreună cu domnul Gârbu să planificăm o ședință cu primarii Geamăna, Ciobanovca și Țânțăreni până pe data de 20, poate cu ieșirea în teren. Am înțeles. Referitor la trotuarele puști în Bodoni, în continuare se execută lucrări pe diferite tronsoane, în așa fel ca să fie comod pietonilor să se deplaseze. Au fost instalate 6.800 metri pătrați de trotuar, de pavaj. Se planifică până la sfârșitul lunii septembrie să fie executat integral tronsonul Mateievici-Ștefan cel Mare. În continuare au loc lucrări de defrișare a copacilor care au fost incluși în lista acelor copaci care necesită a fi defrișați. De către spații verzi am indicat și organizăm ședințe periodice pentru a coordona activitățile atât agentului economic cât și spații verzi referitor la să nu există careva impedimente de executare a lucrărilor. Acele fundații sau construcții care cumva îngreunează sau aduc impedimente la executarea lucrărilor urmează a fi demontate și sunt demontate. Prietorii cunosc acest lucru și intervin la solicitările agentului economic. La fel, domn primar, am solicitat prietorilor să fie majorat numărul de agenți constatatori în prieturi pentru a constata și a merge în inspecție, să fie efectuate raiduri în parcuri pentru a preîntâmpina fenomenul de aruncare a gunoiului în locuri nepotrivite. Acest lucru este necesar, ori noi avem un regulament și doar aprobarea unui regulament nu o să avem rezultate. Este important ca acele sancțiuni să fie aplicate, oamenii să cunoască că pentru orice abatere vor fi sancționați. Pentru asta am solicitat să fie capacitat numărul de agenți constatatori, să fie formate grupuri, inclusiv și din cadrul poliției, ca să societatea să cunoască că pentru orice abatere vor fi sancționate. Am la indicația dumneavoastră, pe facturi sunt informații relevante ce ține de ambrozie, cât și pe versou este informația referitor la sancțiunile și regulile prevăzute de noul regulament. Mulțumesc.
Domnul viceprimar, eu vă mulțumesc foarte mult. Rog săptămânal să fie incluse informații cu privire la procesele verbale și la sancționările care se fac în sectoare cu privire la gunoi și restul. Bine. În rapoartele de bază a viceprimarilor, dar și a preoților de sector. Bine. Doamna Ionese, vă rog frumos, care este situația piața centrală, comerțul, ambulant și alte subiecte. Domnul primar general, stimați colegi, să încep cu comerțul ambulant. Deci, urmarea aprobării conceptului a fost elaborat regulamentul cu privire la desfășurarea licitației pentru a obține dreptul de amplasare a gheretelor în parcuri, străzi centrale și străzi secundare. Au fost desfășurate dezbateri publice pe marginea acestui regulament. Am întocmit tabela divergențelor, luând în considerație propunerile care au parvenit și în scris, dar și verbal discutate în cadrul ședinței. Tabela divergențelor și proiectul regulamentului care a fost redactat vor fi plasate mâine pe site-ul primăriei și săptămâna viitoare ne propunem încă o dată să facem o întâlnire și discuții. A fost elaborat caietul de sarcini privind contractarea serviciilor de organizare a licitațiilor. La fel, mâine o să plasăm, deci, pe pagina primăriei acest anunț. Și în decurs de 10 zile așteptăm depunerea ofertelor din partea organizațiilor care își doresc, deci, participarea la acest exercițiu. Un alt document care a fost pregătit este modificarea regulamentului cu privire la desfășurarea comerțului. La fel, acest document o să-l plasăm pentru discuții și dezbateri. Și au fost definitivate schemele de amplasare pentru sectorul centru, sectorul Buicani, ce ține de sectorul Râșcanovca, Cecani și Botanica. Până la sfârșitul săptămânii o să definitivăm și aceste scheme de amplasare, deci a lucrurilor care vor fi expuse la licitație. Aceste scheme de amplasare urmează să fie aprobate de către Consiliul Municipal împreună cu regulamentul privind desfășurarea comerțului și regulamentul cu privire la desfășurarea licitației. Sperăm că până la sfârșitul lunii octombrie noi să reușim să intrăm, deci, cu procedura de licitație, în dependență deja cum vor fi aprobate documentele. Referitor la piața centrală, deci sunt lansate procesele privind implementarea conceptului de modernizare a pieței centrale. Avem nevoie de un pic de timp pentru desfășurarea procedurilor de licitații privind contractarea serviciilor și elaborarea proiectării. O să vă țin la curent cum se mișcă lucrurile la acest capitol. Și un alt subiect care este la control, alimentația școlilor. La moment, elevii vor fi alimentați, deci vor fi pregătite pachete de către combinatele școlărești. Se va ține la control situația, sperăm să avem posibilitatea să revenim cât mai rapid la alimentația copiilor cu mâncare caldă. Dar totul depinde cum vor evolua lucrurile, deci situația epidemiologică. O să monitorizăm zilnic și o să suntem în contact cu directorii combinatelor. Cam asta, domnul primar. Mulțumesc mult. Haideți, la fel cum am rugat să fie stabilită o ședință internă, după care cu factorii implicați în proces cu privire la comerțul ambulant, trebuie să scoatem în capăt, așa cum am promis, pentru 31 octombrie. Da, ok. Domnul Chironda este? Domnul viceprimar. Da, bună dimineața. Dacă este posibil, suficient publicitate, parcări, etichetare, construcții? Suntem în avansăm toate procesele, inclusiv, adică pe ambele direcții.
cu procesele importante, majore, pe reforma direcției arhitectură. Recent a fost amplasat ultima variantă a noului regulament și organigrame pe site pentru discuții publice și pregătim proiectul pentru prezentare la Consiliul Municipal. Cu procesul de elaborare a planului urbanistic general, la fel, suntem în proces de organizare a lucrurilor cu colegii din Rusia și România, conform deciziilor adoptate anterior. Chiar ieri am avut o ședință, suntem la etapa colectării de informație și elaborării planului de lucru pe partea asta tehnică. Am avansat în procesul digitalizării planului urbanistic general. Prevedem până la finele lunii septembrie să avem deja această platformă online cu toate documentațiile urbanistice existente, disponibile în format digital. Am avut câteva zile așa mai, să zic, problematice cu construcția sau cu demolarea ilegală de la Gaudeamus. Colegi, se aude? Da, se aude bine. Cu demolarea de la Gaudeamus am avut câteva ieșiri la fața locului, am avut niște momente, să zic, mai puțin plăcute cu cei care, deci cu proprietarii, cu cei care demolau. Noi am insistat să fie oprite lucrările de demolare și să perfecteze toate actele pentru a putea să se încadreze în prevederile legii. Pe de o parte, pe de altă parte, am lucrat cu colegii la pregătirea argumentării pentru eliminarea sau anularea puzului elaborat anterior. Consiliul Municipal a susținut acest proiect și deci a fost întors codul zonei la cel care era prevăzut inițial în planul urbanistic general. Acum am discutat să avem o serie de, sau să începem negocierile cu proprietarii terenului pentru a definitiva de comun acord ce și sub ce formă poate fi construit acolo, evident cu largă consultare a societății, așa cum subiectul este unul de maximă importanță. Referitor la celelalte procese pe linia direcției de transport, Au fost petrecute cu succes două licitații cu referire la reparațiile pe strada Creangă și organizarea sau amenajarea rețelei de contact pe strada Columnă. Colegii examinează deci toate dosarele depuse. Cred că până săptămâna viitoare vom avea deja o claritate în ceea ce ține de companiile câștigătoare. Am avut câteva ședințe referitor la definitivarea proiectului de renovare a străzii 31 august, împreună cu Direcția Transport, împreună cu Chișinău Proiect și cu colegii de la Laboratorul Miez, care ne-au ajutat să revizuim proiectul, să-l modernizăm. Acum colegii lucrează la înlăturarea micilor probleme care au apărut în proiect. Deja, eu cred că în decurs de câteva zile vom avea proiectul definitivat. La fel am avut ieșiri zilnice pe șantier, monitorizăm strict lucrările de pe trotuarele Pușkin și Bodoni. Apar probleme cu, deci în procesul de reparație, renovarea trotuarelor, venim cu sugestii, cu soluții împreună cu arhitectul proiectului și depășim momentele mai complicate, ne asigurăm că lucrările sunt făcute calitativ. Cu taxarea electronică, la fel, am avansat, am prezentat Berdului noul caiet de sarcini. Urmează, eu știu, în decurs de câteva zile colegii să confirme
acest caiet de sarcini și să reîncepem deja activitatea asupra studiului de fezabilitate, care va dura, eu știu, o lună, o lună și jumătate, pentru că volumul de lucru nu este atât de mare, în mare parte lucrările deja au fost făcute anterior. Urmează doar să actualizăm informația și să facem acest studiu comparativ ca să găsim cea mai bună opțiune de implementare a taxării electronice în cadrul unui parteneriat public-privat. La fel, colegii de la Direcția de Transport colectează împreună cu suportul UNDP și colegilor din Cehia contractați pe acest proiect. A fost făcută o analiză amplă a situației parcărilor în Chișinău. O să vă transmit astăzi acest raport. De la acest document putem să pornim deja elaborarea acestui studiu de fezabilitate de care spuneam, ca să găsim iarăși acea opțiune sau variantă optimă de organizare a sistemului de parcări cu plată. Fie asta o să fie o întreprindere municipală, fie va fi o structură deci privată. Este important să specificăm aceste lucruri de la această etapă pentru a organiza acest sistem de parcare astfel încât orașul să aibă de câștigat și nu de pierdut. La fel am avansat cu elaborarea benzilor dedicate, deci cu proiectarea. Colegii de la Direcția de Transport au contractat deja servicii de proiectare. Urmează să mai avem câteva ședințe cu expertul nostru din Moscova ca să definitivăm toate aceste aspecte și imediat după definitivarea trotuarelor de pe Pușkin, Bodoni și Matievici, să putem procede la organizarea fazei a doua a benzilor dedicate, deci organizarea unei linii neîntrerupte de bandă dedicată cu anumite soluții de reorganizare circulației rutiere, care iarăși sunt acum în fază de elaborare. La fel am lucrat în această perioadă la planificarea intervențiilor pentru reparația trotuarelor și reparația infrastructurii pentru anul 2021. Avem identificate o serie de străzi pe care prevedem deja din acest an să realizăm schițele de proiect pentru reparația trotuarelor, astfel încât anul viitor, imediat ce pot fi începute lucrările, deja să știm exact, concret, pe fiecare tronson, cum intervenim și ce lucrări facem. Ca să nu tergiversăm acest proces, așa cum a fost făcut cumva anul ăsta, din mers s-au început lucrările sau din neavând la inițial o claritate. Ca să depășim această problemă, planificăm deja lucrurile din acest an. Cam astea sunt așa în linii generale. Am avut o discuție săptămâna trecută și cu reprezentanții organizațiilor, persoanelor cu dizabilități. Am discutat și am ascultat opiniile lor referitor la intervențiile pe care le facem în reparația subteranelor, în reparația trotuarelor. Ei au venit cu o serie de sugestii, dincolo de critica pe care a fost adusă, eu cred că este loc de discuții și de îmbunătățiri. Am avut ieșiri la fața locului cu reprezentanții companiilor care suportă cheltuielile pentru reparația subteranelor. Am reușit să găsim soluții intermediare, am contractat proiectanți care o să ne ofere și soluții, propuneri de soluții pentru organizarea trecerilor la suprafață. O să le examinăm, o să vedem împreună cu colegii de la Direcția de Transport în ce măsură putem calma traficul pe aceste tronsoane ca să putem asigura o securitate mai mare a circulației rutiere și pietonale. Mulțumesc mult, domnul viceprimar, și încă o dată insist ca toate proiectele pe care am discutat pentru anul următor, pentru următorii ani, să intre în faza de proiectare și, în special, este important ceea ce planificăm pentru anul viitor, pentru că să avem și estimările pe costuri, să avem și transparență maximă în această privință, să nu avem discuții din partea locuitorilor, activiștilor civici.
Mulțumesc mult. Domnule prieten, vă rugăm frumos, avem 20 de minute, fiecare foarte succint referitor la proiectele din sector. Începem cu sectorul Ciocana. Domn primar, vreau să vă raportez că ce ține de primul proiect este proiectul Aleea, Bulevardul Mircea cel Bătrân. La moment se lucrează la deci echipa efectuează lucrările de asfaltare, pista de bicicliști, la bordure și captarea stratului de pietriș. Așa, de către Lumtech se efectuează lucrările pentru iluminat. Au început a fi instalați și pilonii pentru iluminat. Așa. De către agentul economic se execută lucrările de instalare a sistemului de irigare. La moment s-a ajuns practic la jumate de alee, Mircea cel Bătrân 24. Astăzi, acum un agent economic, deci vopsim un metru de pistă de bicicliști, probabil că până la masă va fi gata, ori parcursul zilei. La moment, agentul economic pe alee lucrează la pistă. Așa. Ce ține de proiectul 2, deci executat de către agentul economic Melcafe, s-a reușit de executat în pavaj și cu bordure terenul. Acum se lucrează la instalarea iluminatului. Urmează băncile, terenul de joacă și spațiile verse. La subterană, la moment, se lucrează la tencuială și iluminat. Pentru săptămâna trecută, din sector au fost evacuate 2 garaje metalice, 7 dispozitive publicitare de pe strada uzinilor, 3 fundamente și a fost evacuată o tonetă. Pentru săptămâna aceasta ne prigonizăm 2 garaje metalice din Petru Zadnipru 4 barul 1, 2 garduri din Haiducul Bujor și o gheretă din strada Igor Vieru 3. La capitolul procese verbale, deci am făcut 13 preîntâmpinări, unii agenți economici s-au conformat și au salubrizat și cosit ambrozia și am efectuat, deci avem 4 procese verbale. Așa, 2 pe comerț și 2 pe articolul 181. Am prieteni, mersi mult și odată în plus vreau să atenționez asupra curățenii. Vă rugăm foarte mult să interveniți, au început să fie și frunze foarte multe din cauza secetei mai devreme decât obișnuit. Vă rog să interveniți atât pe aleele centrale, străzile centrale, bulevard, dar și nemijlocit în sectoare. Haideți să nu vin eu să vă arăt cu degetul unde și ce este. Bine? Bine, domn primar. Sectorul centru. Bună ziua, domnule primar. La amenajarea scoarelui de pe stradă Docuceav 11 se lucrează la tăsarea țevilor pentru iluminat și irigare. Pe scoarelui Minescu tot se lucrează la tăsarea țevilor pentru iluminat și irigare. Pictura murală sub podul Mioriței deja la 90% este gata. Căutăm sponsori pentru iluminarea ei, până când din cei 283.000 care este necesar am găsit 25.000. Camere de luat vederi va fi instalați din contul priturii. Reparația străzilor Testimițeanu și Înculeț. La moment, X-Drupa lucrează la trotuar lângă Spitalul Republican, instalează bordurile, totodată frizează asfaltul vechi pentru turnarea noului strat de asfalt pe drum tronsonul de la Grenoble până la Vârnav. Amenajarea trotuarului din strada Pușkin. Pe partea sectorului centru se lucrează pe tronsonul de la Matieci până la Șusev. Totodată au fost evacuate 14 panouri publicitare de pe trotuar și 2 terase de vară. Astăzi un agent economic începe lucrări de reparație a subteranii din Șuseava Hâncești lângă Gara de Sud.
lucrările va fi suportate din contul agentului economic. Ca bază am luat proiectul prin care recent a fost reparat subteranul lângă mall, pentru că dimensiunile nu prea diferă, cu modificări ai pantei pentru căruciori. Aici este posibil de făcut mai comod pentru oameni cu nevoi speciale. Și totodată pe pereți planificăm de instalat picturi cu peisajele moldovenești. Săptămâna trecută a fost întocmite 16 prin întâmpinări, 4 procese verbale, 2 pe articolul 181 și 2 pe articolul 273. A fost evacuată o ghiretă de pe Șesava Hâncești. Așa e situația. Mulțumesc mult, domnule pretor. Sectorul Rășcani. Stimați colegi, bună dimineața! Ce ține de proiecte care sunt în sectorul Rășcani? La data de raport la Squarul Kiev s-au executat la 100% lucrările ce ține de acceselor pietonale și a trotuarelor, instalarea bordiurilor, care se află în acest caz reconstrucția însuși acestui pod și instalarea pompei. Este executat la 100% lucrările de construcție pandusului, lucrări de iluminat electric exterior, a montarea cablului. Lucrările de montare a utilajului pompă de recirculație este în derulare. Forme arhitecturale mici, bănci, urne, sunt deja efectuate, 30 de bănci și 30 de urne. Lucrările de înverzire au fost depozitate solului fertil pentru amenajarea gazonului, a plantării în perimetru de 250 de metri cubi. Cu scoarul Dimo. La data de raport sunt în derulare etapele premergătoare semnării contractului, întrebări-răspunsuri de precizare din partea operatorilor economici și beneficiari din data din 14.08 până timp de 2 săptămâni. Procedura de a desemna a operatorului economic ulterioară semnare a contractului. Azi este ultima zi a depunerea documentației pentru a participa la licitație. Amenajarea și reabilitarea subteranei de la Lec Rousseau. La data de raport. Curățire și șlefuirea pereților 240 de metri pătrați. Vopsirea tavanului 120 de metri pătrați. Repararea scărilor, demontarea fundamentului existent, construcția și montarea noului fundament în pier beton 120 de metri pătrați. Demontarea, șlefuirea, montarea plăcilor de granit 120 de metri. Lucrări de iluminare au început în data de 27 și la moment este executat 100%. Au rămas ca lucrare șlefuirea podelelor plus restabilirea, sau mai bine spus, schimbarea plăcii de metal unde scurgele apelor fluviale. Și cred că acest subteran o să fie deja dat în exploatare, hai spunem așa. Ce ține de pasajul subteran din Bulevardul Renașterii Naționale, este elaborată schița de proiect, identificate surse extrabugetare și cred că o să finisem într-o lună jumătate. Cu acest agent economic ținem relațiile și monitorizăm lucrările. Da, amenajarea scoarului din așa numit scoarul afgan sau scoarul complexul comemorativ Feciorul Patriei Sfântă Amintire. La data de raport s-a executat instalarea gardului. Deci, scuze, o secundă.
Decaparea pavajului, domnul primar, 1600 de metri pătrați, cu ulterioară sortare, au fost puse 160 de bucăți de bordură. Azi, mâine, ne întâlnim cu agentul economic care o să efectuează lucrări de iluminat. Avem trei tipuri de stâlp de iluminat, care noi împreună cu cei responsabili o să ieșim la pas loc și să vedem care dintre noi o să alegem. Lucrările merg în regim normal, probleme în acea zonă noi nu avem. Ce ține, domnul primar, de panourile, cum a menționat domnul viceprimar, în ultimele două săptămâni au fost evacuate 23 de panouri. Prin tot tronsorul de la Gagarin până la Viteazu, la începutul lucrării Bișar, au fost evacuate 88 de panouri cu dimensiuni mari și mijlocii. De asemenea, în termen restrâns, cum a menționat domnul viceprimar, să fie evacuate ghiretele care sunt în nemijlocită apropiere a carosabilului. Au început, ce ține de bulevardul Moscovei, lucrările de curg în regim normal, sunt undeva executate la 60%. De ieri au început lucrările de reabilitare părții pietonale bulevardului din partea, partea impară a străzii. Startul s-a dat la adresa de la Moscovei 1. Au fost întocmite 6 procese verbale pe articolul 181. MPSL-ul lucrează în regim normal cu MGFL-uri ședințe în fiecare zi ca să fie menținute solubilizarea sectorului, ca să nu dau citire la toate acțiunile care au fost. Cu eu, Chișinău, de asemenea, lucrăm. Și, în general, domnul primar, cam asta e, ca să fiu suficient, ca să nu repez din timp. Dacă aveți întrebări, vă rog. Eu vă rog curățenie. Și referitor la subterană din Alecu Ruson, am avut o înțelegere suplimentară referitor la vederile panoramice Kiev-Moscova. Eu vă rog să țineți la control și subiect. Da. Azi discutăm agenți economici ca să identificăm o soluție contrabandalii, ca să spunem, ca să nu fie desenate aceste părete, vedem soluția. Și am vrut să atrag atenție că în ultimele zile domnul Tudor accentează momentul ce ține de urne. La noi lucrează de două ori pe zi de dimineață și a doua trebuie undeva pe locurile 4. Ce ține de urne, domnul primar, încercăm să facem față. Raport încheiat. Mulțumesc mult, sectorul botanică. Bună ziua, domnul primar general, stimați colegi. Deci, la botanică noi lucrăm pe proiectele care sunt în derulare toate. Biblioteca Lomonosov, cred, terminăm într-un 10 zile, 12. Proiectul cu subterana de la Dacia Taylor. Avem lucrul azi, ne întâlnim cu agentul economic să stabilim încă o dată cu ascensorul care îl instalăm acolo și dacă îl instalăm, cum îl instalăm. În lucru, am semnat săptămâna trecută cu contractul cu Continentul referitor la amenajarea sparului din Dacia 51-1, care este subterana de la Traian. Așteptăm răspunsul partidului, care s-a apucat să ne facă suterana la Dice Balcu-Ciculescu, agent economic a promis că într-o săptămână cu ei discută domnul Vitneanschi, într-o săptămână s-a apucat de lucru. Cu alie pietonală de la Fiilor până la Traian, agentul economic tot vine cu soluția lui și săptămâna viitoare s-a apucat de lucru.
cu proiectul amenajarea scoarului Sarmea și Tuza duminică la orele 13:30 se deschid ofertele și cred săptămâna, dacă nu apare nicio contestație, săptămâna viitoare ne apucăm de lucru și în scoară. Acolo, la scoară, cum se lucrează cu difișarea copacilor, care avem deja de un an pregătiți pentru difișare. Și asta ce ține de proiecte. Cu salubrizarea, lucrăm intens împreună cu MGF-urile și cu MSL-urile, care se lucrează, dar avem de lucru destul de mult ușor, pentru că am împărțit la toți fiecare lucrurile. La havuzurile din Dacia, de la Decebal până la Cozavodă, s-au făcut curat de către agentul economic. Am vorbit cu dumnealor referitor la problemele care le-ați spus dumneavoastră. Ei sunt gata să se întâlnească cu noi, să discutăm, adică oricând, când spuneți, atunci suntem gata să determinăm. Procese verbale pe salubrizare, pe 181 am făcut 6 procese verbale, pe comerțul neautorizat și neconform, 4 procese verbale. Asta e parcă la scurt. Mulțumesc mult, domn pretor. O să vin împreună cu colegii să vedem cum mențineți curățenie. Sper că nu găsesc ceea ce am găsit data trecută. Da, sper. Da, haideți să facem. Da. Sectorul Buicani. Stimați domnule primar general, stimați colegi, bună ziua. Foarte pe scurt, o să țin să mă refer la principalele proiecte care se realizează și la care se lucrează la ziua de azi în sectorul Buicani. În parcul la izvor, la ziua de astăzi se lucrează pe toate, la toate compartimentele și aici mă refer havuz, alee centrală, pistele pentru pietonale și cicliști și iluminatul, astăzi am început iluminatul public. De asemenea, continuă lucrările la terenurile și complexurile sportive, dar și de joacă pentru copii. În parcul la Alunelu, lucrăm conform graficului de lucrări, se lucrează la havuz. Suntem la un stadiu avansat deja la scenă. Astăzi turnăm ultima placă de beton armat. Iluminatul și sistemul de irigare în proporție de 70-80% avem instalat deja în trasate rețele subterane. La iluminat am început și instalarea pilonilor. Totodată se lucrează la zona adiacentă. Pentru zilele de vineri și sâmbătă vrem în timp de 2 zile să finalizăm așternerea stratului de asfalt, zona adiacentă din strada Neculce, pista, dar și pista de bicicliști. La fel se lucrează foarte intens la terenul de sport de mini-fotbal. Intrarea centrală la fel se lucrează. Următoarea, la strada Liviu Deleanu avem instalat deja și mobilierul urban. Vrem astăzi, mâine să asigurăm conectarea la sistemul de irigare, ca unde în următoarele zile să dim deja și timpul să ne permită să vor cădea puțin temperaturile ca să mânăm gazonul. La Alba Iulia, astăzi dimineața am început instalarea mobilierului urban. Se lucrează intens la amenajarea spațiilor verzi. Ne planificăm în decurs de 2 zile să finalizăm instalarea mobilierului urban, iar până la sfârșit de săptămână să avem finalizat întreg proiectul, inclusiv amenajarea spațiilor verzi. Am, din anumite motive, 2 săptămâni nu am lucrat la scoarul din la alee pietonală de strada Nicolae Costin. Lucrările vor fi reluate săptămâna viitoare. În scoarul Pelivan a rămas ultimul instalarea terenului de joacă pentru copii. În rest, mobilierul instalat, aleile și spațiile verzi amenajate și la fel vom sădi iarba deja când vor cădea puțin temperatura.
Se lucrează intens la trotuarul din strada Pelivan. Astea sunt principalele proiecte la care lucrăm. Totodată vreau să anunț că vineri sau cel târziu luni vom începe lucrările la stația de așteptare din strada Ion Creangă. Stația de așteptare la trecerea subterană pietonală din strada Ion Creangă 74. Mulțumesc mult, domnul Petru. Și eu am să vin să văd săptămâna aceasta. Deci, atenționez toți prietenii că o să venim săptămâna asta împreună cu echipa de la executiv să verificăm cum au loc lucrările în teren. Vă rugăm maximă responsabilitate. Tocarp, care e situația cu Ambrozia? Văd că Vadim Brânzănuc un pic e roșu. Domnul primar, stimați colegi. Prima sursă, cum vă simțiți? Domn primar, vreau să spun anul acesta, eu cel puțin sunt alergic la ambrozie 4 ani, anul acesta e cel mai ușor, dar au început de ieri seara mai tare, nu știu ce s-a... Dar comparativ cu alți ani când începea în luna iulie, și deja în perioada dată stăteai pe medicamente hormonale. Era mai complicat. Acum mult mai ușor. Spune că n-aveam ambrozie. Mulțumesc. Domnul Car spune că n-aveam ambrozie. Dar cât de tare nu am atunci în situația în care avem zone și doi, avem zone unde s-a intervenit și ambrozia are 10 cm și e deja face sămânță, nu știu. Dar anul ăsta e cert și o să o confirme toți că anul ăsta e mult mai ușor ca anii trecuți. Și mult mai puțin, respectiv mai puțin. La domnul Lic spune că pute mai puțin. Miros neplăcut. Da. Pute, domnul Lic. Adnă, nu parifică. Dacă îmi permiți. Da, domnule. Pe parcursul săptămânii trecute, după cum am spus, noi lucrăm permanent, dar pe parcursul săptămânii trecute am lucrat în sectorul Râșcani, strada German Pântea, parcul Râșcani, calea Moșilor, stradela Andrei Doga, o grădiniță de copii. Rugăm toți colegii care unde depistează ambrozii, am spus, chiar și dacă nu spații verzi, ar fi mai bine ca din timp, nu când e de acum înflorește, pentru că când e în stare de matură, mai greu erbicidele o iau. Dar nicătând la asta, intervenim, luăm măsuri. S-a mai lucrat încă în afară de sectorul Șcani, în sectorul Botanica, parcul Valea Farmecilor, și chiar și la stația de epurare era destul de multe ambrozii, am prelucrat-o și acolo. Intervenim, domn primar, peste tot, unde este situația că iată, trebuie să înflorească, nu așteptăm, ia nostru teritoriu, nu ia nostru, intervenim, după asta ne clarificăm a cui teritoriu și înștiințăm. Ne stărâm să ținem la control. Da, vedeți și la grădina zoologică. Nu s-au adresat, dar bine, vedem. Am impresia că domn director crede că animalele de pe teritoriu spas ca ambrozia. Nu e adevărat. Verificăm în teren. Fac legătura și intervenim. Mersi mult. Domnul Gărbu, situația cu râul Bâc. Ce fac rățuștile dumneavoastră? Bine, domn primar, bună dimineața. Toți cei care, într-adevăr, spuneau că noi înrăutățim situația pe râul Bâc, chiar vreau să spun că am văzut cum și pescari prin pește. Și cei ce dumneavoastră ați menționat acum că sunt rățuști, într-adevăr, arată că râul sau fluviul ăsta, cât el de mic n-ar fi, el este viu și va fi viu și în continuare, după ce noi vom face lucrări de curățare. Deci, la moment, după cum cunoașteți, domn primar general, primul tronson este finalizat. Mai este doar într-un loc, acolo unde avem niște cabluri inundate în apă și s-au găsit acum beneficiarii și o să încercăm să ridicăm, pentru că este tot ca o punte pentru a trece apa. Și ca să nu avem situații de electrocutare, am soluționat problema cu gestionarea
am soluționat, adică abia am solicitat la dumnealor ca să încercăm să debranșăm pe câteva ore ca să putem curăța în zona respectivă. Acolo tot este o punte pe unde trece lumea care locuiește în plajmă și să evacuăm de acolo crengi, ce mai sunt materiale vegetale, alt gunoi de construcție. Pe porțiunea tronsonului de la Petru Rareș spre Feridiului. Suplimentar s-a curățat, deci, tot pe albi, cei ce erau copaci doborâți, crengi, scaturi de mașini, fel de fel de gunoi, până la strada, până la podul strada Ismail. Deci au rămas doar descos, s-au tăiat acei copaci masivi, a rămas descos de acolo acel gunoi vegetal, ca să facem regulă să putem asigura funcționalitatea albirului Bâc sau râului Bâc. Ce ține de, da, deci pe porțiunea respectivă, pentru ca lumea să cunoască, lungimea este de 1,20 km, 20 de metri. Termenul de realizare a fost data de 14.07.2507, costă 1.149.000 lei. Din albia râului Bâc pe porțiunea respectivă s-a evacuat circa 9.124 tone de namol. La fel au fost implicați implicați circa 10 persoane, 4-5 excavatoare, în dependență de executarea lucrărilor, un buldozer, 6 autobasculante. Și cât ține de tranșa numărul 2, porțiunea de la strada Petru Rareș spre strada Mihai Viteazu sau spre podul Mihai Viteazu, cum mai bine ca să ne exprimăm, lucrarea a fost începută pe data 27.07, și continuă și la moment, noi avem termen de realizare pe data de 10.09. La moment sunt executate lucrări de curățare de la podul Petru Rareș până în preajma podului de metal, trecere înainte peste râul Bâc spre strada pontonului. Deci lungimea este de 940 de metri, lucrările sunt executate la moment circa 80-85%. Dacă să ne referim la procesul de executare, dumneavoastră cunoașteți că mai puțin de jumătate este betonat albia râului Bâc, în rest nu este betonat și acolo este mai complicat de executat lucrări. Până la moment s-au evacuat aproape 35.000 de tone de namol. Deci este o procedură foarte complicată, acolo e umed, uneori mai avem, cum v-ați explicat dumneavoastră, și miros neplăcut. S-au dezvolit două colectoare de evacuare a apelor din zonele cele unde avem iazuri. Urmează ca X-Drupo să curăță pe sub albia râului Bâc și la necesitate să betonăm. Zilnic sunt antrenați 12-14 persoane, activează 6 excavatoare, acum la moment 7 autobasculante mari, 12-14 persoane. Repet încă o dată, termen de realizare la noi este data de 10 septembrie. Sperăm că o să ne încadrăm în termen. La moment ați văzut cum arată deschis strada, sau mai bine spus, albia râului Bâc. Să dea Domnul și avem încrederea că nu se va inunda strada Albișoara, dar poate exista și precipitații mai abundente, poate, dar noi am vorbit și repetăm pentru toți ca să cunoască. Noi am spus că nu excludem că va fi inundată, dar va fi inundarea minimă și va fi pătrunderea apei în stradă, ceea ce nu va duce la distrugerea străzii și trebuie să înțelegem destul de bine că problema cea mai mare este în zona podului la Circ. Nu este problema noastră, a fost o problemă din moment când s-a construit podul și s-a betonat râul, dar sperăm că ceea ce noi facem va fi foarte bine. Și încă o dată vreau să menționez și vă mulțumesc, domn primar general, cu inițiativa dumneavoastră ca să găsim posibilitate să curățăm albia râului Bâc sau râul Bâc, să-l amenajăm și toată porțiunea ce ține lungimea orașului Chișinău. Astăzi am mai avut o ședință cu o societate obștească care și dumnealor sunt dispuși, au spus că pot și dumnealor să se implice cu careva lucrări. O să vedem, noi să prezentăm acele acte care dumnealor le-au solicitat și dacă va fi într-un ceas bun, este într-un ceas bun. Lumea apreciază, acei care trec podiță peste râul Bâc acum, care au rămas în fără ca noi să le deranjăm, ați trebuia să facem careva lucrări suplimentare de fortificare a lor. Este gata compania Supratem, pare rău, nu trebuie să numesc numele, dar o companie de construcție care este gata ca să implice, să amenajeze trecerile peste Bâc. Dar de ce nu trebuie? Trebuie. Da, să oamenii să cunoască. Să avem mulți agenți economici care se implică.
Lumea, vreau să spun că toți care trec acolo apreciază lucrul nostru care s-a făcut. Într-adevăr, nu s-a făcut. Astăzi am aflat o informație că din anii 70, prima porțiune sau porțiunea asta de la Mihai Viteazu până la Petru Arăș n-a fost curățată. Sau cred că din moment... Da, noi cu dumneavoastră am văzut copaci de 40 de ani. Da. Lucrările sunt continuu și sper că... Eu un singur lucru am de spus aici și referitor la prietori și viceprimare care mai sunt pe fir. Toate lucrările care trebuie să continue în anul viitor, inclusiv iată lucrări de curățare. Haideți să le planificăm, să întreținem, să nu ne trezim peste 7 ani de zile, iar copaci mari. Pentru că acum va necesita surse minime pentru întreținere. De acord, domn primar general. An de an, iar dacă vom găsi surse financiare mai mari pentru întreg proiectul, eu cred că trebuie să mergem pe această formulă. Și să ne determinăm până la sfârșitul lunii noiembrie. Eu știu că este și doamna Olga Ursu. Vă rog toate aceste lucruri să le prevedem deja pentru bugetele anilor următori. La fel ca și proiectele despre care vorbim din sectoare sau proiectele care trebuie să continuă. Pentru că, de exemplu, unele lucrările începem în anul curent, fie în parcul la izvor și ziceam să acoperim toată zona sau area celor lacuri. Haideți să vedem ce surse avem nevoie pentru sau parcul din sectorul Rășcani, dintre Rășcani și Ciocana. Și multe, multe altele. Eu vă rog foarte mult, de pe acum, ziceam, lista de proiecte care urmează să fie finanțate pentru anul viitor, lista de proiecte pentru întreținere. Ultimul subiect, domn Grbu, am vorbit astăzi dimineață cu domnul Burdiumov. Eu înțeleg că, domn Piotr Brânzănu, că ați decapat deja pavajul care era în diametru de un metru de la din parcul la izvor, de pe aleea centrală. Și spuneam că să fie amenajată albia râulețului Durleșcu acest. Domnul primar general, sau deamul cineva pavajul. Domnul primar, pavajul de pe pavajul, plițele de dimensiunea 1 metru pe 1 metru, jumătate au fost deja ridicate, sunt depozitate la fața locului. Zilele urmă, cred că de mâine începem transportarea la râulețul Durleș și încercăm să le montăm, să vedem cum vom reuși. Totodată a fost nicio placă nu a mers și nu a ieșit din parc, la fel ca și nici altceva ce decapităm. Decapăm, Vladimir. Poftim? Decapăm, nu decapităm. Decapăm. Totodată era o discuție de a încerca de a instala în zona plajei, pe o porțiune în apă, la fel plăcile respective. Proiectanții sunt categoric împotrivă, ori ele au anumite elemente, ele sunt construcții cu armate și sunt periculoase pentru cei care vor intra în apă. Și totodată, în decurs de ei, toți spun că în decurs de un an de zile vor face mușchi. În mușchi și vor fi foarte periculoase. Dar sunt bune pentru a amenaja albia râului Durlești, acolo unde a fost curățată în întregime vara curentă. Am înțeles. Revenind și la albia râului, trebuie să vedem și soluția pe podul respectiv. Am vorbit în acest moment. Noi avem planificat orașul României, ne întâlnim cu agent economic partea respectivă care a fost anterior amenajată. Dumnealui are careva lucrări să termine cei sisteme de canalizare pluvială și îndată mergem ca să încercăm să curățăm acele guri care, sau acele elemente care sunt la pod acum. Și dacă o să deschidem, o să disfundăm elementele cele, poate că și o să trebuiască să terminăm la pod. O să vedem cum o să primească. Da, dar oricum trebuie să avem soluție până la adoptarea noului. Nu cream. Eu am dat indicația la acela proiect. Eu o să conlucreze cu drumare, că acolo este vorba nu de construcție hidrotehnică, dar este vorba de construcție civilă. Și ceea ce ține de construcția de poduri, alt cerință. Dumnealor lucrează și o să-i prezinte propunerea.
ceea ce vreau să vă rog, începând cu săptămâna viitoare, domnul Grumă, să nu invităm toți primarii de suburbii să raporteze. Determinați cine din echipă poate să colecteze informațiile foarte succint. Da? Okay. Stăucenți să face asta când Băcioi să face asta când Sângerea e cealaltă. Și foarte pe scurt problema și eventualele soluții. Dar sunt. Avem zeci de proiecte care se derulează cu suportul municipalității în suburbii și trebuie să ținem ca lucrările să fie executate bine, calitativ și în termen. O să prezentăm, nu? Da, săptămânal la ședință. Ori determinăm împreună cu cineva din viceprimar, dar informația asta trebuie colectată. Yes. Mulțumesc mult, eu vă spun o zi frumoasă tuturor, ne revedem în teren săptămâna aceasta și succes!